Da, domnule Calestra, mi se pare că nu prea mănânci. Ba mănânc, slavă Domnului și bona prost. Păi atunci nu prea bei. Îți cuvine să bei pentru un prieten. Ba baile s-am băut. Mă gândesc că vine noaptea și trebuie să o luăm spre casă. Nu-mi conciniaște vremea de afară. Trebuie să bem un păhărel înșins cea gospodarului Nichifor, că tare bun gospodar mi-ai fost. Așa-i. Tare bun nu a fost gospodarul Nichifor. Dar adevărul e că oamenii mai vin, dar mai își pleacă. Dar ce treabă are asta? Păi ți frică noaptea, vă că ai baltag. Am. Frumușel baltag. Iubitorii tu, dar tare mândră fată mea, să viage că îngrijești. Ai fi o fată frumoasă, dar mama nu mă lasă să mă curca, nu alege. Nici eu, nici bunica mea, nici ta și nici tu n-ai să cunoști, nu alegi. Să-ți fii clar, fată mea. Doamne, ferești. Toate ca toate, mă calistrat, dar mie mi-a rămas gândul la baltagul tău. Place, tare frumușel mai e. Vino la Gheorghiță. Pare mi că a tău e tot așa. Noaptea asta, abia a ieșit de sub foc și de sub mâna ciocană. Mai bea o părere. Hai să cinstim toți un păhăric, că așa îi plăcea și lui Nichifor. Să vă spun eu oare acum cum s-a întâmplat? Omul meu, când se ducea el cu oile lui, el nu era singur. El era cu oile și se mai gândeie, ba la Eli, ba la mine. Ei, știți ce cred eu? Soțul meu umbla singur la deal. Și oamenii zic că asta nu se poate întâmpla de unul singur, dar eu știu sigur că așa au fost. Mi-au spus el cât a stat cu el în răpă, că el se gândea la oile lui și la mine. Eu pe asta nu mai cred. Cum să nu crezi că a listrat? Nu mai știi că avea cu el și un câine? Ba, țin minte, avea un câine pe nume Lupu. Tare harnic era câinele ceala. Vezi? Oare câinele ceala s-a prăpădit? Nu o cred. Vezi? S-a băgat pentru stăpânul lui. Dacă-i voia lui Dumnezeu, tot e posibil. Dar vreți să știți cum s-a întâmplat? Dacă știi, zi. Acum, cum să vă zic eu? Omul meu, când era acolo, mulți zic că asta se întâmplă doar noaptea, dar el era spre ascunzitul soarelui. Și mai știu că în spatele lui era un om. Nu numai în spate, mai era și unul în față. Când ăla din față a făcut semn că nu mai vine nimeni și ăla i-a dat cu baltagul în cap și ne-a murit soțul. O singură lovitură a dat de pe inima și după aceea acolo a fost. L-a aruncat în râpă și mi-a murit scumpul meu Nichifor. Enoriașii mei, eu trebuie să plec, nu mai pot sta. Să rămână, părinte, mulțumim frumos. Binecuvântată fie această masă. Gheorghiță, pe baltag e scris numele lui tactul cu sânge. Ăsta e omul care l-a omorât pe tactul. Gheorghiță! Chemați părintele. Părinte! Părinte! Spune-mi tot ce ai pe suflet. Povestea care a spus-o Viitoria e adevărată. Eu l-am omorât pe Nichifor Lipan. Iertate-ți fie păcatele, în numele Tatălui și a Fiului. Doamne, miluiește! Îți spun adio, vrei doar să mă rănești. Îți spun adio fiecare zi.